Salutare, dragi prieteni! Tarifele, sau mă rog, taxele vamale ale lui Trump ar putea fi amânate, dar canadienii încă plănuiesc să boicoteze America. Ăsta este efectul politicii lui Trump de a amenința țările lumii libere cu tot felul de bazaconii. Și mă întreba un prieten, uite, Trump doar a glumit, a retras. Da, a retras, a glumit, dar iată că canadienii s-ar putea să nu glumească, scuzați-mi cacofonia, și să boicoteze produsele americane, pentru că acest lucru nu poate să fie controlat. Sentimentele oamenilor nu pot fi controlate de nimeni. Pe 3 februarie, cu doar o zi înainte de a intra în vigoare intrarea tarifelor planificate de Donald Trump pentru bunurile canadiene, premierul canadian Justin Trudeau a anunțat și el un acord semnificativ de ultim moment, prin care introduce și el tarife. Și astfel, în data de 4, ieri, de 4 februarie, Statele Unite ale Americii a suspendat pentru o lună tarifele pentru Canada. Un joc de a șoarecele și pisica, lucru care nu este bun pentru Statele Unite, pentru că, așa cum se vede, cum vă spuneam, tarifele se pot modifica, deciziile se pot da, dar mentalitatea oamenilor, sentimentele oamenilor nu sunt așa ușor de manipulat. Și eu cred că America va pierde foarte mult în Canada pe mâna asta, pentru că canadienii spuneau că se simt trădați, se simt înșelați de către Trump. Bun. Mergem mai departe cu subiectele principale ale analizei noastre de astăzi, care sunt: Zelensky spune că peste 45.000 de soldați ucraineni au murit în războiul împotriva Rusiei. Vedem și câți răniți are Ucraina în materialul de astăzi. Siluit de administrația Trump, Zelensky îi spune: sunt gata să mă așez la masa de negocieri cu Putin dacă aceasta este singura opțiune. Depozitul de petrol din Kuban, Rusia a luat foc din cauza atacului armatei ucrainene cu drone. Președintele Zelensky, în interviul său cu jurnalistul britanic Piers Morgan, a declarat că 45.100 de soldați ucraineni au fost uciși în războiul împotriva Rusiei, iar alți 390.000 de soldați ucraineni au fost răniți. În ceea ce privește pierderile noastre, cifrele exacte sunt foarte importante pentru noi. 45.100 de oameni au murit și aproximativ 390.000 sunt răniți. Permiteți-mi să clarific, numărul răniților este mai mare decât numărul răniților de obicei, pentru că sunt oameni care au fost răniți și apoi au fost răniți din nou pe câmpul de luptă și au revenit pe câmpul de luptă. Deci au fost așa, sunt oameni, da, să știți, sunt oameni care și de 3 ori au fost răniți și s-au întors pe câmpul de luptă. Asta demonstrează curajul și patriotismul multor soldați ucraineni care vor să-și apere țara, dincolo de pericol și dincolo de sacrificiul suprem. De aceea numărul de răniți este atât de mare, spune Zelensky. Deci raportul ăsta de 390.000 la 45.000 de morți. În ceea ce privește pierderile rusești, conform lui Zelensky, Federația Rusă a pierdut aproximativ 350.000 de soldați uciși, alți 50-70.000 sunt dispăruți, iar 600-700.000 au fost răniți. Zic rușii că au vreo 600-700.000 de răniți, care este un raport de 1:2, pentru că medicina de câmp rusească este mai slabă decât cea noastră, decât cea ucraineană, spune Zelensky. Iar rușii nu aduc răniții înapoi. Dacă o persoană este rănită pe câmpul de luptă, el rămâne acolo, deci estimările sunt aproximativ așa, dar corespund foarte clar realității, spune Zelensky. Așadar, dragi prieteni, rușii au un număr de 8 ori mai mare de morți în Ucraina decât armata ucraineană. Asta este o veste foarte bună pentru noi, pentru că nici eu nu mă așteptam la o asemenea veste, vă spun foarte sincer.
Zelenski a adăugat că există probleme cu numărul dispăruților și al prizonierilor, nu poate da un număr clar, dar Ucraina lucrează la el.